Uite la ce m-am gândit. Să folosesc drept exemplu, drept caz clinic, nu o persoană reală, ci o persoană din biblioteca mea. Am ales această carte scrisă de George Orwell, faimos scriitor cunoscut pentru Ferma animalelor și 1984, romane politice extrem de importante, distopice. Însă acest roman, care a fost scris în 1939, e deseori trecut cu vederea, puțin cunoscut și poate și mai puțin citit. Însă este unul dintre preferatele mele. Cel puțin deschiderea acestui roman aduce în prim plan un personaj care este absolut perfect pentru discuția noastră de astăzi, pentru această idee de conștientizare a finitudinii vieții pentru prima oară, conștientizarea a tranziției prin care trecem și a disonanței între ceea ce știam noi că suntem și ceea ce observăm că suntem în prezent, în ce ne-am transformat. Am în spate această bibliotecă și nu stau aici din snobism să vă arăt ce cărți drăguțe am eu, ci pentru că această bibliotecă este pentru mine locul de unde găsesc foarte multe lucruri care mă ajută să fac față fiecarei zile și sper că pentru discuția noastră de astăzi, Orwell și personajul său, George Bowling, va fi un exemplu interesant. Am să citesc câteva fragmente din această carte, al cărei motto este așa: e mort, dar nu vrea să cadă. Vă las să decriptați voi acest motto, mie îmi place foarte mult. Ei bine, care e povestea cu Bowling? Bowling este un individ absolut obișnuit, n-are nimic special, trăiește o viață standard de birocrat din Anglia anilor 30, are o casă tipică, o nevastă tipică, el are un corp tipic și într-o dimineață tipică se duce și el să se bărbierească și să se aranjeze în baie. Vă citesc din carte. Încercam să mă bărbieresc cu o lamă tocită în timp ce apa curgea în cadă. Fața mea mă privea din oglindă. Iar de sub ea, dintr-un pahar cu apă de pe polița de deasupra chiuvetei, proteza care aparținea acestei fețe. Ei, timpurile s-au mai schimbat. Acum nu prea mai avem proteze pe la 45 de ani. Dar avem alte tipuri de proteze. Eu uneori glumesc și spun că și fondul de ten este o astfel de proteză, da? În micro, bineînțeles, dar cu toții folosim diverse proteze pentru a funcționa și a arăta cum știam noi că trebuie să arătăm. Mai departe, e enervant, dar de ceva vreme ajung din ce în ce mai greu la unele părți ale corpului meu. Adevărul este că am tendința de a fi puțin gras. Da, ce simte George Bowling e poate ce simțim și noi când ne uităm mai cu atenție la propriul corp. Poate că nu ne-am îngrășat, dar unele transformări sunt destul de vizibile. Știți tipul acela de bărbat gras, activ și inimos, tipul sportiv și energic, porecli grasul? Eu sunt tipul acela, grasul. Și așa mi se spune de obicei, Bowling, grasul. Deși numele meu adevărat este George Bowling. Citesc mai departe alt fragment. Puteți spune ce vreți, dar proteza e o piatră de hotar. E clar că atunci când ultimul tău dinte natural a dispărut, nu mai e cazul să te amăgești că ai fi vreun grangure de la Hollywood. Și mai eram și gras și aveam și 45 de ani. Pun punct acestor citate din Orwell și sper că am reușit să aleg acele citate care sunt suficient de interesante pentru a înțelege și voi de ce acest studiu de caz este atât de potrivit pentru ceea ce vorbim noi. Pentru că nu este doar un moment literar, este un moment profund uman. Și aș spune mai mult de atât. Aș spune că ceea ce simte Bowling, ceea ce conștientizează el, este un simptom cultural. Este o scindare între așteptări și realitate. Un moment în mijlocul unei vieți aparent așezate, nu neapărat perfecte, care este poate cel mai bine definită prin viață corectă, făcută, trăită așa cum se cere,
cum sunt prescripțiile sociale.